Bianca, il Chapo te pup. Tân, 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 el Chapo Mura, kiss you. Tân, tân, tân. Seme te pup. Uite, mă întreabă lumea de Craiova 1 mai. Nu mai vreau să vorbesc de nimeni. Bine. Absolut de nimeni. Mulțumesc de înțelegere. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Oamenii, dacă au de vorbit ceva, să vină să vorbească în chat la mine. Despre viața mea să vorbești în chat la mine. Despre viața ta să vorbești în chat la tine. Care-i cu viața lui? Tap, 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 toată lumea e mei, vă rog frumos. Mă Foarte înțelegi? frumoasă predica, da. Înțeleg ce Nu-i predică, e viața reală. Este o predică despre realitatea vieții în care trăim. Nu-i predică, e viața reală. Predică e aia când citești în Biblie. Când te duci la biserică. Și tu ai față de palimar, față palid. Tap, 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 toată De lumea. ce de patriarh? Hai să-l facem pe față palid. De ce de patriarh? De palimar, care îi mănâncă galoștile din pomană de la biserică. Să mor eu dacă știu ce-o fi ăla, na. Da, tap, tap. Hai, pățap, toți. Uite, toți e bun. Bebelușa mea, te pup, Bambo, la sora mea. Și îți mulțumesc mult de ajutor, Bambo. Da, tap, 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 cu toții, vă rog frumos. Bun, a treia întrebare, ai spart vreodată un pahar cu vocea? Nu. Mai dăm unul și gata, da? Trebuie să ies, Alina, trebuie să intru cam oficial acum, scuze. Duce cu Dumnezeu. Să rămână. Te-am pupat, Doamne ajută la toată lumea. Doamne ajută. Duce cu Dumnezeu. Să rămână. Te-am pupat, Doamne ajută la toată lumea. Doamne ajută. Ok. Important. Uitați foarte mulți. Nu vreau, decline. O să-l facem la 2000 de oameni pe live. Acum o să intru cu Bianca acum aici. Bun. Inva. O că-l fac, gata, o că-l fac. Îl fac, am glumit. Un pic. Stai un pic, stați un pic, da? Bun. Anunțul foarte important. Mi-a zis Sana aseară, scurt și pe 2, da? Deci citez. Știu mesajul ăla pe de rost, că m-am uitat de foarte multe ori la el. We shouldn't go live anymore, to be honest. Și am spus eu, why? Și a spus ea, nimic. N-a spus nimic. Andreea te pupa, a spus sin. Bă, Biluță te pup.
Și Cristina m-a blocat. Team Cristina, păi nu mai există niciun team. Oficial este un joc solo. E o viață solo, nu mai există team. Acum suntem maxim pisicile sălbatice cu ăilalții, cu care era ei. Alexia, te pup. Te-a blocat, ai fost cu ea în vamă. N-am fost, bă, nu înțelegi? Eu am fost în vamă, era inclu cu Cristina. Da, mă, da, ea m-a blocat, nu vorbea cu mine și acum are la bloc. Eu am fost în vamă și ea a venit în club și ne-am întâlnit, știi? Și zic, ce faci, mai aici? Că nu știu ce, că sunt în vamă. Și cum am spus, ea a venit în club, Biruță, te pup, ca și cum mă avea la bloc. M-a văzut unde stau în zona acolo și a stat. Dora, avea story cu fața ta. Păi da, mă, că a stat cu mine, a stat lângă mine acolo în club. Cristina, agenda, ne aveam la bloc noi. Și a dat de mine random așa în club și după tot random a stat cu mine, după aia tot random a plecat. Mi-a spus să-i păstrez loc acolo, înțelegi? N-am vorbit, pentru că m-are la bloc. A spus că suntem doi străini. Nu i-am dat blocul Cristina, i-am dat doar un follow și i-am scos-o de la follow ca să mă mai urmărească, marea treabă. Și după aia am dat follow back, oricum. Înțelegi? Nu am la bloc, eu nu i-am dat bloc, ea mi-a dat după aia pe WhatsApp. Chiar că lor e baza, da, pe bune, nu știu, trebuie să ne orientăm. Cred că gata, s-a cam terminat cu idilele, nu mai am chef, nu mai am nimic, Team Adina, da, Adina și Lori. Asta o să fie echipele de acum. Și cu fata aia. Înțelegi? Asta e. Hai pe țapța puternic. Toți. Dar să nu vă luați de Sana și să nu o jigniți. Să nu-i spuneți nimic, gen, nu-i spuneți nimic de mine, vă rog eu frumos. Nu, să nu o jigniți, mai ales să o jigniți, să nu o jigniți, vă rog eu mult. Sabina, te pup. Cum am stricat eu cu Sana, mă? Ce am făcut eu cu Sana? Lex, te pup. Eu am întrebat-o 3-4 chestii. Te pup, Amalia, ce faci, fată? Eu am întrebat-o 3-4 chestii, ați fost pe live cine a fost aseară, am întrebat-o 3-4 chestii și nu-mi răspundea, mă ignora. Și mi-a zis, bine, hai pa, mi-am făcut provocarea, am făcut aia și am ieșit. Ce să mai joc cu ea dacă nu mă bag în seamă? A zis că te duci la somn, apoi aveai story din club. Așa și ce? I-am zis că așa trebuia inițial, să mă duc la somn, dar mi-au spus Emil și cu Răzvan să mergem pe afară, că ce dracu, dacă tot am rămas aici, stăm și dormim. Și ce vrei să fac? Să stau eu să dorm și ei să plece? Chiar voiam să mă culc, că ăștia mi-e martor și bunul Dumnezeu. Și să-mi înghit limba eu dacă mint, na. Și să-mi înghit limba eu dacă mint, na. Cred că am accept. Alex, te pup. Ce faci, fată? Bine, tu ce faci? Stai, Bine. Nu pot, Denisa, să vin pe Baraș, că nu sunt la Budeasă. Mâine. Jucăm pe 3 întrebări? Da. Hai, da, am întrebări mai normale, te Hai pe rog. țap. Dar ce întrebări ți-am pus eu anormale? Da, în fine. O, dar ce credincioasă e să mor eu, ai numai etaje. Jur, mi-au mai zis niște persoane pe live. Da, le-am pus. Dar ce vrei să faci? Coloana infinitului? Vrei să te duci până jos așa cu ele? Nu, dar îmi place cum ți văd, de asta. Bine, Denisa, te pup, Arma, te pup. Ce că vrei să faci? Bloc de apartamente, numai din cruci, așa? Nu, da, sunt faine, ce ai cu ele, sunt faine, se văd fain. Tu ce faci? Ai pe cineva pe TikTok? Poftim? Ai pe cineva pe TikTok și tu? Drag? Andreea, te pup. Adică care să-mi placă de pe TikTok? Da. La fată sau băiat? Trebuie să mă gândesc, nu știu. Băi, Trebuie să mă... Nu știu, stai să mă gândesc. Nu, Andreea, te mie... pup.
Dar nu prea face TikTok-uri, dar mie îmi place de capa, gen, atât. Da, e de capa, dar el este artist, nu este Da, TikTok. pe asta am și zis acum că el nu face TikTok-uri, dar nu vine acum în minte, dar trebuie să stau să mă gândesc. Cred că am, sigur, adică nu, să mai mi se pare așa simpatic cineva, dar nu. Bun, Nu mi-aduc ia aminte să o acum. pereche de pantalonași pe mine și îți voi adresa o serie de întrebări, un CV de angajare, de nu de angajare, Hai, dați tap aici, vă rog. de afiliere, vreau ca să te am în Mulțumesc, vezi, Norris, pentru follow. Bun, așteaptă un pic și hai toți pe țap să faci 1.000.000, că e doar 400 de țap din câte observ. Bun. Eu vreau ca să te am pe tine în echipa mea. Duc un moment greu în care corăbilii mi s-a încheiat, mi s-a înnecat. Ok. Ai înțeles? Da, am înțeles. Și aș vrea, deci tu ai fi prima, eu vreau mereu să jonglez între două fete. În primul rând trebuie să fii de acord cu chestia asta. O să fie un fel de insula iubirii, adică nu te gândi că ai poziția asigurată cum ar veni. Tu o să te râzi cu o fată. Da, Cel mai da. probabil, Bianca Comănici, din câte Da, mă o știu. gândesc. Cum? O știu, da. O știi, da. Bun. Prima întrebare despre în acest CV de angajare. De ce vreți să ocupați postul acesta? Stai să Nume, mă gândesc. Nume, prenume? Mădălina? Atkinson. Mădălina? Da, Cristi, că Tutankamon? toți cu tine. Nu, Tutankamon. Mădălina Atkinson. Mulțumesc, Atkinson. Maxim, pentru follow. Alexandra, mulțumesc pentru follow. Bun, de ce vrei să... Parkinson, da? De ce vrei să ocupi acest post? Nu știu, habar n-am. Vrei să-l ocupi sau te simți oarecum forțată la acest job? Mă simt puțin forțată la acest job. Puțin forțată, deci automat. O parte nu ești forțată. Da. El Ceapote, consider că ai putea să renunți la anumiți bărbați din viața ta? Nu. Nu? Nu. Păi nici tu n-ai renunțat la alte femei din viața ta. Nu vezi că mă e pentru locul 2? Eu de ce aș renunța la alți băieți din viața mea? Nu te iau pentru locul 2, dar o să duci o luptă practic. Nu ai neapărat locul 1, dar poți să-l ai. Totul ține de tine, nu ține de mine. Totul ține de tine, nu ține de mine. Ok, deci nu ai vrea să renunți la anumiți bărbați din viața ta. Nu. E bine mereu să ai variante, deci. Bun. Mulțumesc, Real Girls, Cam pe la ce oră intri în casă? Poftim? Cam pe la ce oră intri în casă? Depinde de zi. Depinde. Depinde ce fac în ziua aia. Ai fi de acord să setăm această oricică pe la 10:30 seara? PM? Da. Hai, pune 10. Hai 10:45, dar să mor eu, da, la 10:45 ești în Da. plață. Da, da. Bun, 10. Mulțumesc, Andrei, pentru follow. Alex, te pup. Mulțumesc, Real Girls, mulțumesc pentru cadouri. Bun, ești de acord ca să nu mai faci live-uri cu niciun bărbat care filtrează cu tine? Da, dar eu oricum nu fac live-uri cu băieți, cu alți băieți. Păi și cu mine de ce faci? Când dai cerere, nu-mi dă nimeni altcineva cerere. E, nu-ți dă pe dracu să mă ia, nu-ți dă. Nu-mi dă dacă zic. Hai, te pup. Eu nu prea fac match-uri. Mulțumesc, Serena, pentru follow. Mă dă nu e ok, Studii. te folosește, da, baby. Hai pe țap tot să facem 1.000.000. Studii consumi? Și nu. Mihai, te pup. Studii consumi? Dansezi. Sunt dansătoare, da. Poftim? Studii consumi? Hai să te pup. Studii prestezi? Studii? Ce studii? Superioare sau inferioare? Păi sunt la facultate. Bun, de studii superioare. E bine să ai variante, da. Ești angrenată în vreo organizație paramilitară? Nu. Nu. Ai participat la activ sau pasiv la războiul din Iugoslavia? Nu. Ai avut probleme la reumatism vreodată? Biliuță, te plăcește, te pup. Nu. Dar ce-s cu întrebările astea? Tu pui acum întrebări la mișto. Ai vreun prieten care a Mulțumesc, făcut... Arman, pentru cadou. Ai un prieten care a făcut cardiac arrest vreodată? Să facă ce? Cardiac arrest.
Nu. Roxana, te pup. Da, mă, ești bună, să mor eu. Nu știu de ce spune lumea numai lucruri rele. Da, Bogdan, am văzut. Roxana, te pup. Hai pe țap. E foarte bună pentru acest CV. Țap. Ai centrală pe gaz sau pe lemne? Pe gaz. Pe gaz. Vreodată un iubit cu care ai stat împreună cu el ți-a adresat cuvinte de ocară? Eu nu știu. Da, cred. Nu mai țin minte. Adică te-a înjurat vreodată? Nu, n-am avut niciun iubit care să mă înjure vreodată. Cel puțin pe față. Ești asexuat vivipară sau sexuat vivipară? Explică. Ce înseamnă? Bogdan, te pup. Asexuat, adică ai relații care Da, nu rău. care nu implică asexuat vivipară, ai relații care nu implică neapărat sexul și nu te gândești la asta din prima zi. Și sexuat vivipară, într-un fel, pui și primezi sexul în relație din prima zi și până la sfârșit. Bogdan, te pup. Nu știu, depinde. Analizezi din punct de vedere sexual un viitor partener în viața ta? Da, păi cred că toată lumea face asta. Bun, deci sexual vivipară. Eu nu știu dacă tu ce zici acolo e adevărat. Eu îți răspund la întrebări așa, dar nu, dacă pui întrebări la mișto, e ciudat, că Alex, te pup. Ce facultate urmezi? facultatea de geografie. Facultatea de geografie? Mhm. Din ce subunitate de relief faci parte? Roxana, Bogdan, te pup. Din Câmpia Moldovei. Unde stai? Acum sunt Bogdan, Roxana. în Iași. Păi și Câmpia Moldovei în Iași? Mai sus de Iași. Tu stai în Iași în oraș sau în Iași uliță dintr-un sat? Stau în Iași în oraș. Eu normal sunt din Suceava, dar aici stau la facultate. Ai fumat vreodată țigări moldovenești? Eu nu fumez, dar am încercat să fumez când eram mică, pe afară cu copii, așa, o țigară, două, dar nu știu dacă erau moldovenești sau dacă... Doar așa Crezi am că mâncat. există altă formă de viață în univers? Pe lângă oameni? Da. Larisa, te pup. Da, eu zic că există, niciodată nu știi, nu poți să știi. În afară de oameni, în tot universul, mai există altă formă de viață? Alexandru Huf. Da, eu zic că mai există. Universul foarte mare. Eu sunt sigur că mai există. Uite, tu n-ai câini acasă? Bogdan, te Ba, pup. am câine acasă, dar nu face parte din întrebare. Salut, Marian, salut! Consider că câinele are și el abur, cum avem noi, sau doar oamenii, într-un fel, au abur și această parte emoțională? Asta nu e o întrebare reală. Abur de ăsta, adică care când mori pleacă. Crede lumea de tine la el în chat. Știu că lumea face mișto oricum. Nu e nevoie să-mi spuneți aici de 1000 de Suflet, ori. da, suflet. Suflet, adică consider că și alte animale au suflet sau le lipsește această parte emoțională, afectivă? Da, și animalele au suflet. Deci, uite, cum să aibă suflet animalele, mă? Da, păi căței, pisicile, crezi că ele n-au suflet? Ok, și să zicem căței, Mulțumesc, Răzvan, pentru follow, Dani, mulțumesc căței și pentru follow. pisicile au oarecum loc în ele, de aburul acela. Dar o furnică, ca de exemplu, unde... Dar care abur? de Ce adevăr. abur? Despre ce abur vorbești tu? Nu înțeleg. Abur, adică sufletul, practic, nu este un abur, dar o furnică unde ține aburul furnica. Hai, bine, zicem că e un abur ăla, dar eu nu i-aș zice abur. Păi, dar tu cum definești sufletul? Da, seama, sufletul nu e o chestie în sine, nu e ca și cum poți să ții sufletul... Te pup, dar un el lucru crezi, te pun la fizic. lista. Da, hai, un abur. E o esență, un abur, habar n-am. Alex, te pup, nu e o esență, dar e demonstrat științific că sufletul e mai aproape de un abur decât ceva lichid, o esență, cum ai Un spus. Andrada. Da, hai, bine, e un abur. Cum zici tu, un abur. Nu știu, mă, nu știu ce notă să-ți dau. Dă-mi ce notă vrei tu. 5,2 și revin cu un răspuns, nu știu, nu mi-a plăcut. Bine, hai, aștept. Amalia, Aștept răspunsul. E ceva vâscos mai degrabă sufletul. Toate calculele o spun. Mulțumesc, Cătălin, pentru follow. Ok. Eu ies. Lol, what the fuck, efectiv. Pa. O esență, auzi și tu.
Moară fata lui Nae, dacă a mai zis cineva în viața asta că sufletul e o esență. Moară fata lui Nae de niște pup. Hai pe țap toți, că suntem la 330, foarte, foarte puțin după părerea mea. Ia să intrăm cu Adina, că acolo facem 1.000.000 de țap-țapuri, că nu prea vă place de ea. Din punct de vedere scenic. Ana, te pup. Bun, Andreea Bornei, ia să vedem. Pardon. Spălătoria David. Care te vorbește tot. Care te vorbește tot. 2 seconds. Yeah, okay. Try speaking again. Where are you from? You were through my speaker. I'm from Cornwall. How about yourself? From? Cornwall. Oh, UK. UK, yeah. Yeah, tell the country, not the village. Where are you from? From Budasa. Are you in England at the moment? No, I'm not. I've been living in England. I've been to work in England, but now I'm not in England. I was deported. Oh, okay. Hai să te pup. Hai pe țap, toți. Do you want to play on 3 questions? Whoever wins this need to ask the other one 3 questions. It's okay? Say that again, sorry. Do you want to play on 3 questions? Whoever wins the match needs to Thank you. to put 3 questions to the other one. Larisa, vă pup. Oh, so if I win, I ask you 3 questions. If you win, you ask me 3 questions. Yeah, me too, yeah. Okay. Okay, I follow you. Cristescu, te pup. Și Hi, Aaron. You okay, darling? What's your job? What do you do in England? Andrea, Alex, te pup. I do nursing. Nothing? Nursing. Okay, you do nothing, but get a job. It's not. No, I have a job. I'm a nurse. A nurse. You do nothing. Like it's not a job. I'm a nurse. No, I don't do nothing. I'm a nurse. You're a nurse. Okay. Doctor. No, I don't do nothing. Was it a good night, Jared? Like a doctor. Not quite. Do you Similar. have Mamă, păi cum o fi asta asistentă? Do you have photos in the nurse jacket or I don't know? A dress, yeah. We have to wear a dress. Can you put a photo? I'm not allowed to put up pictures of me in my uniform. It's not permitted. Oh, Jared, I get it. No, we're not allowed to. Hai, bățap, mă arăt. I'm good, Jared. You okay, sweetheart? Did you need to go to studies for this job of nurse? To where, sorry? To studies, like to study. Oh, yeah, something. the university. The University of Nursing from London? Well, it's the University of Medical Sciences. Tuturor te pup. What's your most favorite fact about medicine? Helping people. Seeing people get better. Nice. Cox te pup. Hey, Lewis, you okay? Did you ever mistake a pill or something to a man or a woman? No, if we give someone the wrong pills, we can get fired. Tuturor te pup. Just ignore them, Aaron. They're not going to get the response they want. I'm definitely not telling them what they're telling me to say. Glad to hear it, Lewis. Știți voi unde am pus pupuful ăla? 1000 moară fata lui Vanessa, să vă pup. Pick up Hensky, thank you. What's your opinion about Romanians? Teodora Florin, vă pup. What, do I like Romanians? Yeah or not? It doesn't bother me where someone's from. I don't judge someone based on where they're from. Moară te pup. Oh, okay. You're all just helping the library, so thank you. You tell them. It's Louis, it's French. Oh, I apologise, Louis. Bonsoir. Andra, Teodora te pup. What do you do for work, Adrian? Teodora te pup.
one and another. I can say specifically what I do for a living, but one, another, one today, another today, another two today, next day, tomorrow, and rest of it. Everything is special to me. But I don't bother anyone in my job, in my combinations. It's like combinations. That's the saying in my country. Okay. I do live in the UK, yes, Lewis. Cristi. I have so many questions. Do you have like aesthetic operations? To have what, sorry? Aesthetic operations? Have I ever had any cosmetic surgery? Is that what you're asking? Yeah, something like that. They ask. Yeah, I had a breast enlargement 12 years ago. Breast is like the chest? Yeah. Oh, okay. It's expensive? About £5,000. Cătălin Tăbuc. 5,000? It's a lot. It's more expensive now. It's Yeah, about why? £8,000 now. Why is it's more expensive now? Because it's more people are getting it. When I had it done, not many people were having it done. Oh, okay. Okay, so I have to ask you 3 questions. Do you want to play on another 3 questions? We can do. Thank you. Big up Hensky. Thank you everyone for tapping the Haideți, screen. bă, dacă facem 1000 de țap-țap să ne ducem și noi spre 1.000.000, 1000 de țap-țap așa, ușor, ușor. Ok. What's your opinion about... Hey James, hey Fiore. No, first question. Why do English girls have such nice taste in makeup? Why I don't know. Like it's a talent or something, or do you learn from one another, or I don't know. I learned from watching YouTube videos. So it's just pure talent and a little bit of work. Cătălina Tăbuc. In it? In it? You don't speak. You are on mute or something. User Tăbuc. Ce faci, mă? Hey, you don't speak. Gata. Sorry, I was on the phone. Yeah, I've listened to the call. Okay, the second question. Would you ever marry a man with back problems? A man with back problems? Yeah. Like why would someone having back problems put me off marrying them? Like the vertical colon. Like that Shira. Or I don't know how to say in English. I wouldn't not marry someone because they've got back problems. You wouldn't marry? I would marry someone with back problems, yeah. Okay. And the third question. Te pup, Cristescu, te pup. What's your opinion on people that marry their cousins? I don't think they should marry their cousins, but each to their own. Why? Yeah, I'm going to. Why? Why? Yeah. Because they're family members. But they're humans after all. You still shouldn't marry your family members. Can you do a little countdown? That is... Shut your face, Archie. I think that's a little bit Middle Ages. No, I don't think it is Middle Ages, but that's my opinion. It doesn't mean that it's right. It doesn't mean that it's wrong. It's my opinion, the same as other people have different opinions. So why did the royal family marry their cousins? I don't know. I'm not part of the royal family. I know nothing about the royal family. But
it's true that you hide the queen and she didn't die? That's the rumor in Eastern Europe. Well, like I say, I don't work for the royal family. I have nothing to do with the royal family. So And I they wouldn't know say anything about the royal Charles- family. Pardon? They say Prince, no, Charles, George, or I don't know, that prince with a book. They say it's a hologram. In Eastern Europe. Why? It is? Do you know anything? No. I'm not interested in the royal family, to be honest. Was the queen a lizard? Elizabeth? A lizard. Was she a lizard? Yeah, that's the saying in Romania. So in Romania, they say that the Queen of England, before she passed away, was a lizard. Yeah, they say that she was reptilian. Okay. It's also unhealthy, medically speaking. It is very unhealthy. Bă, nu-i spuneți nimic lui Sana, vă I rog know, frumos. Jem. Nu mai spuneți lui Sana. Okay, so I think that you know something. You're laughing at my serious questions. Because they're not very serious, are they? How tall are you? I'm 5'9". 5'9". 5'9". Big horse. In it. Big horse? Yeah, it's a saying in my country, but it's not bad. Like, it's good. Oh, okay. Big up everyone for tapping the screen. Thank you, everyone. Follow me back. We will play another time. Okay, no worries. See you later. Bye bye. See you later. Bye. Bă, nu vă mai duceți, vă rog, nu vă mai duceți, vă rog la Sana. Să-i spuneți ceva. Bună. Hello. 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 Hi. Mă auzi? Merge? Is working this? Or deaf? You deaf? This working? This is on? Online? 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 This? Yes? No. Yes? No? Hai pe țap-țap, toți, bă, n-avem deloc țap-țap să mor dacă mai vă place de mine, deloc nu acum. Dacă nu mă las de live și să mor dacă nu mă las. Follow tot acest cont este cont nou, restul mi l-a închis pe celălalt. Poliția franceză. 5 lei pe roate, bu. Da, mare pământ. Dismute me. Unzip me. Bogdan, te pup. Mamă, dar de unde o fi mă fata asta să mori? Uite ce trăsături are așa. E îmbujorată, ce le pare roate, să mor dacă era așa când am intrat cu ea, dar s-a rușinat. Probabil pentru că sunt frumos și ară bine. Unmute. Unmute me, yeah. Yeah, unmute. Zente, bu. Georgia, Croația, ce dracu, de unde e mă până la urmă? Că voi ziceți o grămadă de țări. Bogdan, te bu. Ai fost la sapă? Ai bujori? E sapă. Bujori? Ca floarea. Bujor. Floare de aia. Floare. Bujori. Sapă? Sapă? E săracă și ea, bă. E amărâtă ca mine. მგონი რაღაც ჯანოს მიკეთებს მეგობრებო და უნდა რომ თავის ენაზე ამალაპარაკოს, მაგრამ ვერ მიმართვი რა. I'm from Georgia. Mamă, რატომ გაწიწდი? ანუ ეხა ეს ბართლ დამიწერია თუ მიღედავები, ისედაც წითელი ვიყავი ზაგარი მაგ. Mamă, din Georgia să mor eu, ce fac ea?
Varașchelia, da, bărbăta Victorie, Varașchelia, dar nu mă aude că mă are pe mut. Unmute me. Are și vale vă pup. Unmute me, please, unmute me. Unzip. Anca te pup. Unmute, I want to speak. Let me talk. No. Me, no? Why? Why not let me talk? Talked with him dar مستغفرك. Talk to me, yeah, talk to me. No. Why? I don't know. Are you in a toxic relationship or something? No. Then why? قال إنه مش لسه. You don't know English? Yes. He likes you. I read over. تكوني. Zic că e beautiful, no. Nu-i zic, nu, că după aia se urcă la cap. Georgia, Varașchelia. قارت خلي. Ia, Varașchelia, Georgia. Menușa, dar ce dacă să-i facem, mă, că nu pot să vorbesc, eu nu pot să mor eu dacă pot să fac ceva, eu. Pe acest chat, Andrei Silviu te pup. Daniel Crețu te pup, please, speak with me. Speak with me, please. I beg you. No. Diana George te pup, te pup. Mă pun în genul ăsta, vorbească cu mine? Deni te pup, Andrei Silviu vă pup. Să fiți sănătoși. Varașchelia. Daniel Crețu te pup, boss. Say please قارت خلي. Mimi, Andrei Silviu vă pup. Nu mă pun, mă duc în sânge. Mimi Vale vă pup. Andrea. Yes! Daniel Crețu te pup, boss. Evelin te pup. Yes! Say please قارت خلي. Please, hai. Say please قارت خلي. Please, Quartzalia. قارت خلي. Quartzalia. قبارت خلي. Oh! Gvaratskhelia. قبارت خلي. Varatskhelia. Yes. Oh, so you speak with me. Say please ميقارخر. Mihoha. Not bad. Oana, te pup, fata, să fii sănătoasă. ميقارخر. Say please. Mihoha. اسمن I love you. Oh. ميقارخر. Mihohar. Say please, we have, for I love you, we have Hasmokar. What did you say? Hasmokar. It's I love you for us. Smoke car. Yeah. Emilia, te pup. Hai pe țap, toți. Toată lumea, 1400 de inci. And has mimij, it's like I adore you. Has mimij. What did you say? Has mimij. Tony, te pup. Has me. Yeah, when a girl loves someone, What is mean? What is mean? it means I love you, but from a girl. If you're a boy, to tell I love you to a girl, you need to say has mokar. We in Romanian, like, we don't speak the same language as boys and girls. Like, the language Understand. is different. One language for girls and one language for boys. And you can't use the other one. Something like that, I don't know how to, yeah, it's divided. I don't know how to explain. It's the single country to have this system. Why are you red? Zagar jogorari English furat. Raznica. Râșniță? Anșo râșniță. Yeah, I have to... მითხრა ზაგარი არ ვიცი ინგლისურად რა როგორ ვთხრა რომ მზისგან დავიწვი. Vale, te pup. დამიწერეთ როგორ ვთხრა. Râșniță, da, are și ei. Bă, să mor eu dacă nu e și oameni la fel ca noi. E oameni la fel ca noi să mor eu. Are râșniță. Bravo lor, bă. Oana, te pup. Te pup. Bravo vouă. Și fii atentă că îți iau un costum, știe. I will get you a costume. Yes.
I will get. I don't მაგაც forget. მათი ვაგებთ, ან ძალიან ცოტათი ვაგებთ რა. Anne, I will get you a costume. What do you say? I will get you a costume, a complet, a suit. I don't understand. I will buy you a costume. Buy my money, no problem, Anne. Mm-mm. Andreea Bogdan te why? Au, შევისეთ. Ai, ვირას Daniel Bogdan vă pup, 360 lei face să mori. Ai, prea puțin, 20 de secunde. Oana Daniel vă pup. Costume, pe cum să spune? Clara Daniel vă pup să fiți sănătoși. მან თქვა რომ Say what? შეიძლება Daniel vă pup. Say what? Say what? Say what? say საქართველო. Daniel, Emilia, vă pup încă puțin. Say Andrea. Bine, mă! Daniel, Melissa, vă pup. Bine, mă! Înseamnă că facem 1 milion de țap-țapuri azi. Dragoș, Melissa, vă pup. Bordură, te pup, boss. Toată lumea care a dat aici, nu văd pe toți. Say what? Ok, tell me again. No. După nu te pup. Ok. Sorry. Sorry that I ignore you. Sorry. Okay. Bun, să ne te pup. Say საქართველო. Savakelo. საქართველო. Sakatelo. ყველაზე Oleze. მაგარი Magari. ქვეყანა. Kwemana. ქვეყანა. Kvekfana. Yes. Emilia, pentru te pup. What this means? I gotta wait this statements. How tall are you? How tall are you? Long. How tall are you? Bogdan te pup. Is man Georgia is best city. Oh, okay. Best country. თა როგორ ამბობს? How tall are you? No. How tall are you? How tall are you? რა? ეს ვერ გავიგე. How tall are you? Anne. Ai măsaua umflată? Măsaua. O ai umflată? ანუ მეუბნება რამდენი სანტიმეტრი ხარო? What you do? Thirst trap to me? You are like... Știi ce zic? Thirst trap. ანუ ვეთქო მე რამდენი სანტიმეტრი? რა შეიძლება ინტერესებს? Thirst trap. Să mori dacă nu face thirst trap. გავიგებს მაგას Pe მეკითხები, cu მაგრამ asta, cu mâna la falcă. Ca să mă incite. What? nothing. Follow me? Yes. Oh, thank you. Rate me 1 to 10. Uh, 10. Why 10? I don't know. Be like beautiful? You have good nose. Moară, fata lui Nai. Și ce nas are, spui că e un nas călare pe altul. Să mor eu. Da, e frumos, e frumos și că la față așa. Oh yeah. Okay. You like me? No, I don't like you. Why you don't like me? I don't know. Face și așa să mor eu, că nu poate să zică direct. Unde ar fi onoarea ei de femeie? Să spună așa direct că îi place de mine. არ ვიტყვი მაგას. Hai pe tap. You look very similar to Angelina Jolie. No. Pe tot timpul. Yeah, you look. No. What's your favorite singer, artist? რა მოიცერწამს? ერთამს Andrea. Vai părpele, auzi? Nu seamănă cu Mia Malkova. Artist is Lana. Who? Lana? Del Rey. Yeah, she's my favorite too. Yep. Pentru Andrei te pup. She's my favorite too. I like the songs very much. They have something special in them. Bia te pup.
You mean Lana Rhodes, no? No. Oh, Lana Del Rey. Yes. Yeah, I like her too. Hi, what's up? What's up? Do you have a boyfriend or a human, a boyfriend? No, I don't have boyfriend. What's your religion? You are Christian Orthodox? Kristen. Orthodox? Kristen. Orthodox? I'm a კვერცხიო, მოიცადე წამი. Yes. Yes? You give me მე the რა არ ვიცი ამ კითხვა. We are very similar, you see? Very similar. No. Yeah, we are. Georgians and Romanians are very similar. No. Do you eat mustard? Ceapă te pup. Don't similar. Te pup, ceapă. As an example, do you eat mustard or ketchup? მართლა всё, გავიგე ხო? კაი. Petruș cu fata blondă. Nu, țeapă, pup, neagă te pup. რა, მანუ ეგ რატო დამიწერე? ეგ რატო დამიწერე? You live in Tbilisi? No. You live in a village or in a city? I'm living Zugdidi. It's a city or village? Like Oh, it's city. City like vroom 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 vroom. Teet teet. Yeah, city, okay. Damღალам ბიჭო. Andrei Silviu, vă pupei, cum să-i spun mă, este... See? I don't care now. I think there is a linguistic barrier between us, but there is no problem. Te-a făcut enervant? Do you like Romania? მადლობა. Why? რა თქვა ვინოთ მითხარი რა, ვეტყვი რაღაცებს და გვეტყვის. Why? Say my people. Not you. We love Georgia. We like Georgia. Thank you. Why you don't like Romania? Like Romania. You said, No, I said like. Nu o invit pe Sana. Rău. Cum e pe scandal? Cum adică e pe scandal? Madalina, te văd. Cartoon მითხარ რამე რა უთქვი ვინოგაც. Nu intru mă să vorbesc. არა არ ვიცი ინგლისური. და winner. Okay, bye, Queen Tbilisi Queen. Bye. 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 Nu intru cu Sana. Hello. Hello. Nu mai intrați la ea pe cea, vă rog frumos. Where are you from? Turkey. Where are you from? Romania. Ah, nice. Yeah. Turkey, shawarma, haji. Turn the button off. Do you want to play on challenges? No, I can't play. I will lose. On 3 questions? Just okay, ask. If I win, I ask. If you win, I ask. you ask? No. Why no? No. Aruș cu ciuciu. Aruș cu ciuciu. Come sta bene, figlia da
Nu intru, mă, cu Sana. Nu mai vreau să intru cu Sana. Ce vrea să vorbim? Nu mai vreau să vorbesc. Ce e important? Să te pup. Să trimit o telegramă, da. Uite, vorba fratele meu. Ce a spus? Dacă voi ați vorbit urât, acum să ia de mine că ați vorbit voi urât, cred că, nu? Trebuie să te pup. Nu mai intrați la ea și e simplu. Nu mai vrea să vorbească cu mine dacă nu mai intrăm noi la ea. Nu intru, nu mai ziceți băcea, că pe bune nu intru. Nu intru. Mi-a convins-o. Nu vreau să vorbesc. Are you on live, Sana? Are you here on my live? Okay, I don't want to speak about it. I don't want to go live. Daniel, te pup. Știu că e ea. Am te pup. Nu e fake, e contul e al doilea. Te pup de ea. Că nu vreau să intru cu ea, dar ce să intru dacă a zis că să nu mai intrăm pe live? Eu nu i-am zis nimic, i-am zis că m-a ignorat. Ce am făcut eu? Și am vorbea urât și... Am vorbit și urât cu voi ieri pe chat. Pe live. Torin, te pup. Că știți că a vorbit urât și gen era nervoasă cum ar veni. Mai devreme, nu mai intru. Că nu s-a atât de simplu. Te pup, Delia. Da, îmi dă mesaj și gata că vrea să vorbim. Yes? Hello, Hello, where are you from? I'm from Athens. Athens! Oh! Where are you from? From Romania. Romania? Yeah, you're a model or something? Nice. You're a model? I'm an electrical engineer. You are in the biology. That I'm was... also, as a second job, is I do modeling and stuff. How tall are you? I'm 175.
Oh, big And horse. what are you also a model? Big horse. Big horse, yes. And how tall are you? How tall are you? I'm 177. Ah, so I'm taller than you with high heels. No, because I wear heels. Let's too. play. Come on, let's play the tap tap game. I have to play it a long time. Okay, on what we play? On 3 questions? What? Do you want to play on 3 questions, Taboo? I don't know this game on TikTok. Like if I win, Yes. I need to ask you 3 questions. If you win, Okay. okay, rarește pup. Let's make it one. Let's make it 3 questions. Okay, but I need to think what to ask you. What? I need to think what to ask. I am a loser on this game. Here, my friends don't like me. Please tap, please. You like tzatziki? Do I you- like tzatziki. Do you have also tzatziki in Romania? Yeah, but I think isn't tzatziki Turkish? Să vezi ce se enervează. I think tzatziki is Greek. I think it's Turkish. No. Have you ever been to Istanbul? No. Îi spune altfel la Istanbul, știți? E grecesc. Cum mă să fie grecesc? E gen bizantin, l-au și ăștia din Turcia. Remuște pup. Au, dar nu mai știu cum se numește la ei. The speed of light είναι 3/10 στην... E o gen, Remuște pup, e o de-asta între ei. Δεν θυμάμαι, στην πόση. Te pup, Remus. Cum îi zicem la sosul la care e fix tzatziki? Θα πρέπει να το ξέρω πόσο είναι η ταχύτητα. Moussaka, very good. Είναι Moussaka. 3/10 στην κάτι. Moussaka. Moussaka, very good. Moussaka. Mwah. Moussaka is our specialty. Our specialty food. Isn't it Turkish? Moussaka also Turkish. No, my friend. Αν είναι δυνατόν. Ce se enervează. Καλά ok. το είδες Jim που το είπα καλά 3/10 στην κάτι. Who is Sana? Never mind, no Sana, no. Who is Sana? Who is he? Răul te pup. She's a she, not a he. She was your ex? Răul te pup. She's a girl that I used to speak with. Ah. But she made me sad last night. She ignored Why? me. Is she from Sweden? Yeah, she ignored me and now I'm a little bit sad. What did she do to you? I asked her like 3-4 questions and Yes? she ignored me. And after that she didn't even said sorry. Poor boy. Yeah. What's the capital of Turkey? Ágyra. What? From the European side of Turkey is Istanbul, but in the general Turkey, Ágyra is the Istanbul or capital. Constantinople? No, Άγκυρα του λέω εγώ του ανθρώπου, γιατί αυτό είναι του General Turkey και του λέω της Ευρωπαϊκής Τουρκίας είναι Ινσταμπούλ. Είμαι πολύ καλή σε αυτά, παιδί μου. Εγώ... Άγκυρα, you know, in Greek it's Άγκυρα. Τώρα Άγκαρα δεν το ξέρω. How do you say Istanbul or Constantinople? No, my friend. Εδώ πέρα του έχουν βάλει αυτούς θέματα και τέτοια ρε. Εδώ δεν τίποτα, ούτε να τα βγάλω. Ankara is the capital. I said Ankara is the capital, not Istanbul. Istanbul is the capital of the European side of Turkey. Yeah, but how do you say Istanbul or Constantinople? Istanbul in English, Constantinople in Greek. Ah, so it's Greek city? You want to play with me, my friend, with moussaka and I'm tzatziki? just asking. What? It's a Greek Here city? you're very good. I see me, I'm a loser. What? Ankara is the capital of Turkey. Do you know which is the capital of Greece? Athens. Athens. Yeah, And which is the capital of Romania? You don't know? I know, of course I know. Of course I know too, because I'm from Romania. Bună, mădii! Jesus.
Ok, tell me the capital. Bine l-am Bucharest in Greek, I don't know. Bucharest. Yeah, Bucharest. I know. Bucharest in Greek, I think Bucharest. Yeah, București. It's București. How it is? București. I know, my friend. I used to study very hard in school. Oh, ok. I know. Victor, te pup pentru 50 ron revoluticule. Nu Ρε știu. μάγκες, είπε Am Ισταμπούλ. văzut acum o notificare. Să Πώς τη fii λένε, τι sănătos, ξέρω. Părimana. Παιδιά, εντωμεταξύ, listen my friends, the capital of Turkey is not Istanbul, it's Ankara. It's Istanbul, they changed it yesterday. Αλήθεια. Really? Do you believe in Allah? No. I'm a But in what? What? In what do you believe? Who is Dr. Stanescu? Stănescu who? What? Stănescu who? What's the other name? Lata. So tell the name. Stanescu Lata. I don't want to speak about it because it's a doctor that made a mistake that Okay. could have cost my life. Okay. Hai pe țap, toți. Come on, because I'm a loser here with Adrian. I did a butt surgery. Thank you, Antonis. No, I don't want to speak about it. Okay, thank you, Antonis, my friend. What's your opinion on boys that do OnlyFans? Come on. Ew, I don't like OnlyFans in general. Why? I don't support it. Thank you, DJ Bob. Where are you, my friend? Are you doing OnlyFans? Yes, but I'm not showing my body. What are you showing, my friend? I stole photos of other people and posted. Very good. Very legal. Very legal stuff. Thank you. Thank you, Antonis. So you're very legal, my friend. Are you screenshotting me to put me on OnlyFans right now? What? Are you print screening your mobile to put me on OnlyFans too, to upload my picture right now? No. Ah, okay, because I heard it. Raul, te pup, Doamne ajută, te pup, vă pup toți. Să fiți sănătoși. Παιδιά μου κάνει screenshot και θα τα κάνει τώρα upload αυτός. I didn't do screenshot. What screenshot? What do you mean about screenshot? I mean that you're doing screenshots. No, how would you know that I'm doing screenshot? You are not near me to see in my phone. Maria, dragoș, te pup. You are not beside me. What? What do you want, my friend? Συνέχεια με τσαβάει, παιδιά, το ξέρω τι κάνει. My friend, Yes. this thing you do is not right. Dragoș, te pup. I didn't do anything, I swear. Clar, dragoș, te pup. Are you Miss Greece? Yes, I miss Greece. You're the most beautiful girl in Greece? Yes, in last year. Mă dragoș, te pup. Oh, Not this year. You are Cleopatra. Oh, thank you. And you are Leonardo DiCaprio. You know Cleopatra was Greek? Cleopatra was Egyptian, I think. No. And tell me which is the capital of Egypt. Cairo. What? What? She was not Egyptian. Was she Greek? She was the queen of Egypt, but she was Greek. Where was she from? From Greece. From Greece. Okay, Yeah. nice. Te pup, Raul. Πατριωτάκι και Κλεοπάτρα. Do you have aesthetic operations? Abdul Raul, te pup. Not in my face. Does the naturality of this face is appearable? Appearable. Εμφανής. Do you have very beautiful nose? Beatrice, mă te pup. You like my nose? Yeah. No, it's the natural one. I haven't done anything. Okay, but don't do anything to him, okay? Don't do. In my nose? I'm Yeah. thinking about an operation in my nose because... No. Okay. No. In my lips? No, it's perfect like this. Thank Don't you, do my anything. friend.
I won't. Αν αυτή είναι πολυτεχνία, εγώ είμαι CEO του Twitter, λέει ο Peter. You can do like the lips, but not the nose, because it's your most favorite part. I seem like a Greek woman. No, yes, I know. Yeah. But you are winning again. Thank you, my friend Antonis, for the thunder. What's your job, Adrian? Θα σου κάνω ένα epiconfig να βρω τη φυσική σου διεύθυνση της καρδιάς σου. Παιδιά, είπα ότι είμαι στα δίκτυα, αλλά δεν είμαι. What? You look so Turkish in a way. I look Turkish. Okay. Suleiman. I work for the Turkish embassy in Romania. That's why you know so many things about Turkey. Yeah. And you know about Ankara and Istanbul and Constantinople and Tzatziki, all and Turkish coffee, everything. Yeah, and they always like I'm not a big member of the embassy, but they always tell me that like the Greece people is Turkish and Greece is Turkish territory or something. That's nice. What should I say about it now? On TikTok, I don't know. But I won't agree with you. Yeah, I don't know who's in the wrong and who's correct. Μου κάνει εντύπωση πως αυτός με τις περιορισμένες του γνώσεις σε καβάλισε. Καταρχάς ότι με νικάει. Και αυτό Πίτερ εξαιτία σου, γιατί δεν κάνεις ένα tap-tap να πούμε. Μόνο σχόλια. Don't speak Romanian. No. Please speak to me. Tell me about Turkey. Tell me more stuff about Turkey. So they tell that your land is Turkish and your food is Turkish. Rautebub and tzatziki is Turkish, they say. Yes, but you know Hagia Sophia is Greek, tell them tomorrow. Monday. I don't have work tomorrow, like I have... you lucky guy. They say that Turkish blood is very strong in Greece. What? They say that Turkish blood is very strong in Greece, very common. Vlog? Τι είναι vlog? Blood. Blood. Like blood clot. Isabella, like red. I also want this hat. Tepup Isabella. Addis Abeba. I don't know, what are you talking about? I was thinking... Speak little Romanian. Νομίζω ξεφεύγει λίγο τύπος, είπαμε να πει μια χαζόμα. Thank you for this hat, I love it. Do you want to speak it fast or speak it slow? Fast, speak it fast. Păi ce dracu să fac? Sunt pe aici, pe acasă, vorbesc cu tine pe TikTok, dar să mă dacă nu greacă vorbiți tare rău de toate, că eu nu te prind. Să mor dacă nu zici că blestemi. Să mor dacă nu zici că blestemi. Pe bune zic. Isabela, te pup. Vorbiți... Are you papagal seminte? Isabela, te pup. What? Are you papagal seminte? You know what papagal is? No. Ce dracu i-a spus pe acolo, mă? Who is he? Do you like Romanian language? Here they say to me to ask you, do you like Romanian girls or Greek girls? Turkish girls. Turkish girls. Here they say that you're swearing a lot about me in your language and you're saying bad things about me. No, I said that in Greece you speak very fast and it looks like you... I don't know how to say. You do magic. I said that in Greece you speak very fast and it sounds like you do magic. You know black magic. You curse. Yes, like you did. Like tzatziki abracadabra. Temperamento. Abracadabra. Te pupăs. Να πω κάτι όμως. Εμένα μου αρέσουν οι Ρουμάνες. I like Romanian girls. Who's more beautiful, Romanian girls or Greek girls? I know more Greek girls than Romanian girls. Do you think that you're more beautiful than Miss Romania?
Ah, very natural beauty, natural beauty. You can watch this on Google. Very natural beauty. Why you don't like about her? I don't like her. You have more beautiful girls than her. Nash is the most beautiful this year. No, you have more. I don't think so. So you like her? Yeah, she's our Miss Romania. She's the most beautiful lady. This one nice. This one I like. Who is she? She's a singer, Antonia. The Antonia, I like her. I like her a lot. Who is beautiful? Here they say that she was not Miss Romania, that she was your mother, actually. Yeah, that was my mother, not Miss. But in my mind... Πώς με έχει ξεσκίσει ο τύπος εδώ πέρα, με έχει κερδίσει 60 φορές. Δεν ξέρω να παίζω μαζί του, άστο. But in my mind, my mother... Is she your sister? She? Yes. Yeah. And in my mind, my mother is the most beautiful in the world. So you're a beautiful family. Okay. This one. This one, I like her. No, I don't like. I like the second one. Nah, she's beautiful, though. I was Miss Romania too, μου λέει εδώ πέρα μία. Μισό δευτερόλεπτο. She's beautiful. My friend, here we have... have, you have caused a lot of drama here in my comment section. Okay, let's go Wait, after a because match. Miss Romania is also... No, I'm not playing again with you. I'm Okay, totally... let me show you now. She isn't. Oh, sexy, handsome boy. Handsome. Very beautiful. Okay, then. Bye-bye. Have a great night. Ciao, ciao, Adrian from Ciao. Romania. Ciao. Tzatziki. Jajiki. Jajiki, kebab, shawarma. Ciao. Tzatziki. Jajiki. Jajiki, kebab, shawarma. Kebab. Intră cu Aki. Da, where do you know Dani Mocanu? E platistul ăla? Am înțeles. E ăla. From where do you know Dani Mocanu? My ex-boyfriend listened Dani Mocanu. Oh, we played together. I played with your mom.
Yeah, of course. Yeah. Yesterday. Oh, I understand now. What's your favorite song from Dani Mocanu? Sing something from Dani Mocanu. Oh, Gak Popravic. uh, What's that? I know only 2 songs. Assassin. Yeah. Assassin. Yeah. And one cover of 50 Cent, you know? Okay, Maybe sing. I Sing. think it's the same song. Okay, sing it. Pentru de Dani Mocanu. Cum e? Din partea mea, Dani Mocanu, dedic această melodie. Da. Din partea mea, Dani Mocanu, dedic această melodie. Da. Čakaj, сега ще ти кажа още. Hai, păi, spui ce-aș spune. Mănându tipul pipinето, la. Cum e, mă, dați un vers, că nu mai știu cum e aia. Така. Say again. Say again. I don't know Romanian, I don't know how to sing this. Say again, Suntem băieți răi și de nimic n-avem teamă. Sărăcia și dușmanii ni băgăm în seamă. Duce viața frumoasă, nimic nu lipsește. Cum era mai aia? Zâmbește și să te... Something like that? Da. Yes. And Assassin as well. Bă, a făcut provocarea să mă zâmbește la Lisa, vă pup. Zâmbește tot de la vă pup. I don't know the name of the songs, Te but pup, Răzvan. I know 2 or 3 songs of Dani Mocanu. Da, Esther, n-am făcut nimic, ce să fac. Răzvan, te tot ăla, zâmbește, vă pup. De viața frumoasă, nimic nu lipsește, dar nu mai pot eu că mă faci spește. Sunt zodia taur și mi-e bine așa, întreabă-ți gagica că știe și ea. Recunoaște cât de mult v-am ofticat, după piesa asta să nu faci infart. Dragul, zâmbește, vă pup. Am la pix mină destulă, cine nu mă cum era, mă, cine nu mă înghite să mă pupe. Yeah, this and you like Assassin, you said Assassin. Assassin, da. Cum ai rămas Assassin, că nu mai știu. Hai, pățap, toți, pățap. Dumnezeu să-mi ierte victimele mele, dar eu nu am vrut să le fac probleme. Fiecare om are un destin și al meu a fost să fiu assassin. Do you know what it is about? No. Dumnezeu să-mi ierte victimele mele. God forgive my victims. Ok. Dar eu nu am vrut să le fac probleme. I didn't want to do anything bad to them. Ok. Fiecare om are un destin. Every human has a destiny. Și al meu a fost să fiu asasin. And mine, it is to be a killer. So that's what you are listening to? No, I'm not listening, but my ex-boyfriend... Don't listen Lana Del Rey, as other girls do. No, I'm not listening Dani Mocanu. My ex-boyfriend listened Dani Mocanu. I know Dani Mocanu from was ever put in a poetry, in a lyrics, in a music. That's Nebate. That's his most beautiful song. Kenny, благодаря ти много, миличка, много. Listen. Dacă vrem bani atunci fii un infractor legal, câștigă-ți diplomat de excrop sentimental. Pune mâna pe mâna, umblă-i la setări mișto, te iubesc să toți te 2000 de euro. Ai vrea un Porsche ca
It's about love. It's the most beautiful form of love that he ever expressed in his songs. This is his most beautiful story he ever told. Can you translate the lyrics? Yeah. I want to be in your team. Fă-o pe ea să plece la muncă străinătate. Like go to work and leave her at home. She doesn't need to work. You give the money. Pune mâna pe una, umblă la setări mișto, Gabriel Tebu. Make a girlfriend and don't change anything to her because she's perfect the way she is. You don't need to change her. Eu cu iubita mea plec în Elveția. Me and my girlfriend, because I love her, we go in Switzerland to ski. Окей. Много яко на ски. Аз никога не съм била. She's such a cute guy, Dani Mocanu. Hai, Maybe. I don't know him very well. She was domiciliary arrested. She was arrested at home. She? He was arrested at home. Oh. Oh my God! Here is so much Romanian people from you here. Yeah, I followed you. Make a song with me. You want? Why not? But for now, I don't want to make music. You know, I am focused on myself, and I have son. 8 months, and you have son? Yeah. Long live the sun. Like in my country, we say live the sun, like să-ți trăiască. Like God bless him, something like that. Oh, thank you. God bless him. Thank you. Okay. He is 8 months old. He's 8 months in the belly or on the earth? No. In other room, sleeping. Yeah. Oh, okay. And you but have why a boyfriend? not? Maybe it will be so interesting duet Romanian and Bulgarian. Do you want to speak with Dani Mocanu to make a song with you? Yeah, why not? And with you. Ела, виж твой човек тук. На Дани Мocanu, приятеля. Here is my mom, you see her? Mamă, cum e. Hi, lady. Show your mom to camera. You know her. I don't remember. Yesterday. Last night you were with me on the battle. I know. I didn't forget you, but I wanted to see you again. Okay. And here is, look, this is Leo. Zât! Iau după aia, că lasă păr. This is Leonid. Mamă, ce pisică are să mă respect, e râs. Mamă. Very beautiful cat. Yeah, like me. Does it have purici? Does it have purici? Bugs. What he have? Purici, bugs. No. Yeah. No? Yeah. It has. Yeah, no. Какво има? Throw in the bin. What? Like. No, of course not. Like of bugs. Course not. Бълхидали има. Of course not. Arman, te pup. Look at him. Zit. How do you say to cats to go away? We say no, to go away. No, it's not okay because you can't shout. How you shout? How you shout if the cat is 5 meters? Listen, our is more correct. Zit. Dar nu ia de ninești. Ne. And to dogs,
To dogs we say marsh. Marsh. In Bulgaria too, marsh. But как е не гоня котки и кучета? Stop. Also, Look, I don't marsh them. I only say, come. yeah, but if you are at night on a street and there are 20 dogs, marsh. Oh, I dance with them. I feed them. I love them. I make like this. Goyo. No. Peace. Ștefania, te pup. Bă, știi oameni ca noi, mă. I don't marsh them. Știi oameni ca noi. Să mor eu. How much is a pack of cigarettes in Bulgaria? How much is what? A pack of cigarettes in Bulgaria. In leva? In euro. In euro? 3 euro. Yeah, very cheap. I always buy Bulgarian cigarettes. 3 euro. If you have goats in Bulgaria, how do you call them to come to you? We say kas. What you have, girls? Goats. Meh. Goats. Meh. How do you say? We say kas. Kas. I don't know. Look, I am goat. I'm Capricorn. Oh, Capricorn, yeah. And when they see me, they come. I don't say anything. They come. They come.